Mă bucur să fiu în această seară alături de voi. Această seară vom discuta un subiect frumos despre muzică și despre arta comunicării. Muzica ne transmite un mesaj fiecăruia. Iar acest mesaj, fiecare îl putem percepe într-un fel sau în altul. Psalmistul spune în Psalmul 51:15: Doamne, deschidem buzele și gura mea va vesti lauda ta. Ce a avut oare să spună? Psalmistul știa că muzica transmite un mesaj, iar în acest mesaj care va veni, vei descoperi că Dumnezeu are să-ți spună niște lucruri. Un compozitor despre care poate ai auzit, dacă n-ai auzit, este un compozitor creator de opere romantice germane, care sigur a fost îndrumat de Haydn. Vorbim de Carl Maria von Weber. Muzica este singurul grai, fără cuvinte, pe care îi înțeleg toate popoarele. Este o adevărată limbă universală. Oare ce a vrut să spun aici așa? Într-adevăr, lucrând în orchestre, lucrând în coruri sau lucrând în domeniul muzicii, avem bucuria să ne întâlnim cu oameni din toate colțurile globului. Și chiar dacă poate limba este un impediment față de noi, dar atunci când punem partitura în față, este foarte interesant că atât eu, cât și celălalt, cât și cel din America sau cel din Brazilia sau cel din Japonia, avem același limbaj universal. Dar nu numai acest lucru a vrut să spună. Muzica este singurul grai fără cuvinte. Sigur că muzica, de fapt, este arta sunetelor. Orice iubitor de muzică simte că sunetele, de fapt, comunică ceva și acel sunet vine în întâmpinarea ta. Felul în care este interpretat, felul în care sună, îți transmite un mesaj. Poate uneori îl simți codificat, dar alteori acel mesaj se decodifică. De exemplu, muzica se leagă de cultură sau muzica se leagă de diverse popoare. Muzica unui popor. De exemplu, muzica poporului din Rusia, dacă discutăm, mergem în Est. În momentul când auzi acea muzică specifică rusească, cunoști că ea vine de acolo. Sau, de exemplu, dacă auzi muzica mexicană și automat vezi și îmbrăcămintea cea specifică, îți dai seama că provine din lumea latină, pentru că muzica este diferită la ei. Și acum să venim un pic pe meleagurile noastre sau în zona noastră. Sirtaki, dacă ați auzit, este o muzică grecească. Cine nu știe sau cine n-a auzit de Zorba Grecu? Când auzi, este clar că te duce în Grecia. Sau, de exemplu, un ciardaș, un cântec popular maghiar. Sau dacă venim, bineînțeles, în țara noastră, vom discuta despre doina. Doina, care este, sigur, un cântec de jale, un cântec trist, un cântec care, de obicei, s-a cântat mai mult la fluierul de lemn. De la bocet, de la aceste cântece, până la coralul protestant, arta mesajelor și a comunicării îți transmite ceva ție sau mie. Muzica poate crea un sentiment ad hoc. Asta înseamnă pe loc, cât ai clipi. Tocmai pentru că este o artă a nuanțelor. Ce înseamnă nuanțe? Adică expresivitate. O dată mai tare, o dată mai încet, o dată plăpând, o dată izbucnește. Muzica reușește să atingă un grad de relaționale emoțională între creator și destinatar. Acest limbaj pe care muzica îl transmite
este un limbaj care se contupește cu sufletul nostru. Și parcă când auzi acea muzică, zici că această muzică ți aparține. Muzica poate să-ți determine diverse stări. Fie de bucurie, de exemplu, fie de tristețe. De izbucnire în lacrimi, uneori. Uneori îți dă o stare de liniște. De la muzica sacră până la muzica care poate te irită sau ne irită, muzica violentă, genul muzicii rock, genul muzicii pop, o muzică în forță. Muzica transmite niște stări. În acest sens, aș dori să-ți ofer posibilitatea să auzim câteva piese muzicale și să vedem dacă suntem pe aceeași lungime de undă, dacă relaționăm în același fel sau gândim diferit. Te rog să asculți primul exemplu și să-mi spui la ce te gândești când auzi acest gen de muzică. Ascultând aceste versuri, cred că avem aceeași opinie. Acesta este un cântec patriot. Nu? Sper că nu-ți transmite altă idee. Cel puțin mie nu-mi transmite. Ție ce-ți transmite? Mie îmi transmite că acesta este un cântec patriotic. Unul din lucrurile pe care am auzit și l-am simțit este ritmul. Mi s-a părut un pic ritmul diferit față de alte cântece. Să mergem la al doilea exemplu. Să vedem al doilea exemplu ce îți transmite. Transmis acest cântec. Este un cântec vesel? Este un cântec vesel. Îți transmite un mesaj, deși n-a spus niciun cuvânt. Un mesaj care parcă la început te sperie. Și este un cântec mai trist. Să mergem la următorul exemplu. Să vedem care este atmosfera acestui cântec.
cânt acest cântec. Pace. Liniște. Este un cântec frumos care îți aduce liniștea pe care o cauți. Nu ți-a transmis niciun cuvânt. Dar muzica, cum spuneam, ad hoc, îți transmite anumite stări. Mergem mai departe cu încă câteva exemple. Să vedem aceste exemple ce îți transmit. Ai mai auzit cântecul acesta undeva? Dacă nu l-ai mai auzit, îl cântăm noi. Dar acest cântec te duce undeva cu gândul că trebuie să faci nani, să dormi. Este un cântec care este adresat în special copiilor mici. Dacă cumperi jucării de acelea care se trag cu cheia sau pentru copii, asta este un cântec care îl găsești acolo, se numește Lula Baby. Un cântec foarte, foarte interesant și frumos. Cântec liniștitor, dar automat te gândește la, te duci undeva acolo în sfera somnului. Să mergem la următorul exemplu. Ce-ți transmite acest gând? Ce-ți transmite acest cântec? Nu ți se pare că ordinea lucrurilor exact invers? N-au ceva sunete acolo disonante? Acum încă nu. Dar au fost. Ia mai ascult odată. Ascultă acum. Ascultă. Ascultă. Și ritmul este ceva s-a schimbat aici, parcă. Așa-i? Interesant, nu? Ce mesaj s-a transmis? Un fel de furtună. O aglomerare de sunete. Unele sunete rezolvate, dar unele înălțate și parcă ți se creează furtună în minte. Muzica este o putere. Poate până acum n-ai avut ocazia să crezi lucrul acesta sau să vezi. Dar numai că ți-am dat câteva exemple, ți-am demonstrat că muzica, când ai ascultat-o, poate să-ți inspire ad hoc, pe loc, stări de bucurie, de tristețe, de șmecherie, cum este genul muzicii hip-hop sau alte genuri, de tulburare genul muzicii rock, sau muzicii sacre, care îți aduce pace și bucurie. Acum, aș vrea să luăm câteva întrebări pe care să le discutăm. Mă poate afecta mesajul transmis printr-un cântec sau nu mă poate afecta?
Este o întrebare la care aș vrea să meditezi și să te gândești. Cum a ajuns să-mi placă mai mult muzica de nouă generație, mai mult decât muzica de veche generație? În exemplele pe care le-am dat, a fost și muzică veche, a fost și muzică contemporană, adică muzică nouă. Nu contează valoarea muzicii noi, că nu există. Și nu contează că în vechime nu există muzică greșită sau muzică rea. Nu. Dar cum de gusturile noastre se schimbă? Cum pot cunoaște ce e sfânt și ce e profan? Este o întrebare foarte grea și nu sunt eu în măsură să-ți spun acest lucru. Pentru că fiecare are acea avertizare, care eu cred că este Duhul Sfânt, care se transmite în inimă. Nu pot să-ți transmit eu ce avertizare am eu și tu poate o ai diferită. Duhul Sfânt lucrează într-un mod diferit față la oameni. Dar în niciun caz nu poate să spună că un gen de muzică la unul este bun și la altul este greșit. Acest lucru nu-l cred. Ce se întâmplă dacă unele dintre aceste tradiții muzicale sunt adânci înrădăcinate în idolatrie sau în religii sau practici spiritiste? Ce se întâmplă dacă un gen de muzică pe care eu îl ascult și are originea din practici păgâne? E bun să-l ascult? Nu e bun. Cum pot fi împăcate astfel de tradiții pentru a preamări numele lui Dumnezeu? Sunt întrebări la care și eu încă meditez la ele. Caut răspunsurile. Sigur că poate auziți oameni sau s-au întâlnit oameni care spun despre muzică că este neutră. Sau muzica nu este neutră. Și acum te întreb, poate fi muzica neutră? Și am întâlnit deseori oameni care spun, eu sunt creștin, sunt credincios, eu nu am bat pe nimeni, eu nu dau un cap la nimeni, merg la biserică de vreo câteva ori, poate în viață, dar mă numesc creștin. Te întreb, are acel om legătură cu Dumnezeu care merge o dată sau de două ori într-o biserică, dacă citește din Cuvântul Dumnezeu? Are legătură? Poate fi muzica neutră? Știți că există anumiți oameni, o anumiți oameni în vechime existau, care aveau câteva gânduri foarte interesante. De exemplu, mă leg de Plato, marele filozof, poet grec, care avea o chestiune foarte interesantă și o spunea în felul următor. În prostia lor, oamenii se înșală singuri crezând că nu există muzică bună sau rea și că muzica ar trebui să fie apreciată doar pentru plăcerea pe care o oferă. Vorbim despre acest mare filozof grec cu 400 de ani înainte de Iisus Hristos. Și grecii au, vedea aceea, a fost o cultură vastă, foarte extinsă. Sunt câteva lucruri interesante. Cum au ajuns acești oameni, filozofi, la aceste gânduri? Aristotel. Mai mult decât plăcerile comune, muzica influențează caracterul și sufletul. Atenție ce spune el. Oamenii sunt afectați de ea. Ritmul și melodia produc mânie sau bunătate. Curajul și echilibrul sau efectele opuse sau alte trăsături de caracter. Deci, pe vremea aceea deja se cunoștea efectele ritmului și faptul că muzica influențează ce? Caracterul și sufletul. Este dovedit că muzica are puterea de a transforma caracterul, că există melodii și ritmul care nu ar trebui să fie permise. Na, aici el spune un lucru foarte apăsat și foarte deschis.
Păi cum el pe vremea aceea știa lucrurile astea? Iar noi acum când avem atâta cunoștință și avem atâtea studii și avem atâtea surse în care putem să verificăm, parcă începem să mai știm. Sau e problemă la gusturile noastre. Cred că acolo ar trebui un pic umblat. În această seară îți voi vorbi despre un gen de muzică care pătrunde biserica noastră și este un gen care afectează cel mai mult. Nu este un subiect ușor, dar am această datorie să-ți spun. Nu sunt în fața ta să te învăț, pentru că la rândul tău și eu am învățat multe și încă învăț. Dar poate am altă opinie de care ai tu. Și în această seară îți voi vorbi un pic despre muzica carismatică. Este muzica carismatică muzica închinată lui Dumnezeu? De fapt, ce înseamnă această carismă? De unde a plecat? Începând cu anii 1900, în Statele Unite, se dezvoltă această mișcare creștină numită mișcarea pentecostală. Unele din semnele era vorbirea în limbi, căderea în tranșă, strigătele, plânsul, cântecul la o intensitate mare. Cântatul era la intensitate mare, adică volum, trebuia să cânți foarte tare. Anii ce au trecut, s-a dezvoltat a doilea val, a doua mișcare, undeva în jurul anilor 1960. Sigur că această mișcare s-a bucurat de un succes foarte mare, pentru că exprima sentimentele ad hoc. Dar a urmat cea de-a treia mișcare în jurul anilor 1980 și lucrurile un pic s-au mai schimbat și spune acolo că nu este necesar să fii călăuzit de Duhul Sfânt, atenție, ca să ce? Ca să ai manifestări ale darurilor spirituale. Mișcarea s-a dezvoltat tot mai mult și a cuprins în special mulți tineri. Care era ideea acestei mișcări care a pătruns? Disponibilitatea de a te simți bine, atenție, de a te simți bine, de a te simți binecuvântat, a deschis larg aceste uși ale muzicii carismatice. Nu te simți bine? Sau cum, adică atunci când intonezi un imn de laudă la adresa lui Dumnezeu, nu te simți bine? Sau trebuie să fie un pic diferit? Un lucru foarte interesant pe care Pana Inspirată l-a scris și mi-e place foarte mult să citesc ce spune aici așa. Un balamuc de zgomote șochează simțurile și bervetesc ceea ce folosi cum ar trebui, ar trebui să fie ce? O binecuvântare. Puterea agenților satanii se amestecă cu tărăboiul și zgomotul ca de carnaval. Cum era acea mișcare care era unul din principalele lucruri care ți-l transmitea? Trebuia să cânți la ce? Foarte, foarte tare. Și aceasta, atenție, spune aici, este numită lucrarea Duhului Sfânt. Au fost scrise cu peste 100 de ani. Și uitați cum lucrurile se împlinesc. Oare să fie chiar profetică această descriere? Sunt convins. Care sunt motivele, de fapt, pentru această, pentru care muzica carismatică nu este pentru un creștin? Muzica transmite bucurie, transmite fericire. Iar această bucurie și fericire este rodul unei experiențe cu Dumnezeu. Nu poți să o faci ad hoc. Pentru că nu este produs de muzică, ci produce muzica în inima ta. Muzica carismatică oferă o cale
mai ușoară, alternând conștiința, prin însăși mijloacele muzicale, manipulând biochimia și răspunsul psihologic al persoanei și o aduce la un scop similar. Adică cum? Un fel de bucurie, un fel de viață fericită cu Iisus. Dar nu trebuie să te schimbi absolut nimica. Și de multe ori auzim acest cripton. Crede. Dacă crezi în Iisus, nu mai ai de făcut absolut nimica. Nu-ți trebuie absolut nimica. Nu-ți trebuie legea lui Dumnezeu. Dacă am legea, după aia am probleme. Și foarte mulți inspiră acest efect al muzicii carismatice. Veselie, bucurie și l-am pe Iisus Hristos în inimă. Legea libertății. Ce spune această legea libertății? Că Domnul Iisus Hristos îi iubește pe toți, dar îți respectă decizia pe care tu o iei. Dacă tu alegi această muzică, El îți respectă decizia. Dar este cunoscut faptul că acest gen de muzică de fapt are în spate specificii muzicii, atenție, rock. Și are în spate și blues, jazz, pentru că trebuie să transmită anumite stări de tranșă pe care aceste genuri de muzică ți le transmite. Un alt gând. De ce muzica carismatică nu este pentru un creștin? Supunerea voluntară inteligentă. Adică mă supun lui Dumnezeu. Pentru că așa doresc. Asta îmi place. Dar muzica carismatică, venind pe filiera muzicii rock, îți controlează mintea. Și se joacă cu mintea ta. Iar muzica rock înseamnă muzică de rebeliune. Și atunci te întreb, rockul creștin, ce produce? Poate să-ți producă supunere voluntară față de Dumnezeu? Câteva declarații foarte interesante care le face Mick Jagger, Rolling Stones, una din cele mai de succes trupe rock. Rockul este cheia ce ne oferă acces la mintea omenească, noi alergând după mințile ascultătorilor noștri, așa cum fac de fapt toate formațiile rock. Cum? Deci, după ce aleargă? Mințile. Observați, sunt declarații ale oamenilor. Deci nu le-am inventat noi. Oameni care știu aceste lucruri. Mai mult de atâta. Rock sau muzica rock este un instrument de alterare a conștiinței. Un alt interpret spune că rock-ul a fost întotdeauna ce? Muzica diavolului. Eu cred că rock-ul este periculos. Simt că promovăm ceva chiar mai întunecat decât noi înșine. Și acum te întreb, dacă rock-ul este muzica diavolului, muzica carismatică care preia foarte mult, foarte multe elemente din muzica rock și se numește rock creștin, a cui este? Oare nu se transformă cumva ea într-o batjocoră? La fel de ofensatoare ca și a evreilor acolo, la poalele muntelui. Acolo când Aaron face o adunare nelegiuită. Acolo unde pierd mulți oameni. Iar Moise când se coboară de pe munte, el aude ceva și spune, aici este strigătele unor oameni, nu biruitori, ci
biruiți. Și acum, un creștin care este asemănătorul lui Hristos, pentru că acesta este standardul pe care noi trebuie să fim. Un creștin, un om supus, plus rog, care înseamnă rebeliune. Este aceasta o închinare adevărată la adresa lui Dumnezeu? Este o întrebare care mă pun și mie. Dar muzica rock creștină n-are cum să fie muzica care aduce lauda lui Dumnezeu. Rockul nu este muzica creștină. Iar elementele muzicii rock este elemente de rebeliune. Aș vrea să dau un exemplu muzical în care vei vedea ce înseamnă muzica carismatică și ce îți transmite. Vei vedea cum începe și vei vedea spre capăt diferența. Că acest nu este genul muzicii rock. N-ai cum să spui altceva. Chiar dacă nu te pricepi la muzică, chiar dacă n-ai anumite cunoștințe, ascultând altă piesă muzicii genului rock, exact la fel. Și acum, câteva elemente pe care eu aș vrea să ți le arăt, ce se petrece în această muzică. Ai văzut, la început începe foarte, foarte lin, foarte încet, până își face introducerea chitară. Chitara rock, chitara bas, care este elementul principal al muzicii rock, care va conduce melodia. După aceea ritmul ai văzut? Ritmul cade acolo exact unde trebuie. Nu pe timpul accentuat, ci pe timpul neaccentuat. Dacă te uiți la aceste, zicem noi, concerte, și dacă te uiți la un alt concert rock, nu vezi nicio diferență. Toată lumea cu mâna pe sus. Ce se schimbă și care e diferența sunt poate câteva degete. Pentru că lumea în muzica creștină, rock, acest gen al muzicii carismatice, ridică mâna sus. Iar în muzica rock lasă câteva degete. Astfel rezultând acel semn numit coarnele diavolului. Fumuri, scenă, absolut nu diferă cu absolut nimica. Nu mai vorbesc despre ritmul muzical, care știți că în muzica sacră timpul accentuat este 1, 2, 3, 4. Iar în muzica lumească, timpul accentuat 1, 2, 3, 4.
Toate aceste lucruri fac să te miști. Un alt gând este că intențiile bune nu scuză mijloacele greșite. Tu ai intenția de a lăuda pe Dumnezeu și acest lucru este un lucru pozitiv. Dar intenția și a lăuda pe Dumnezeu schimbând mijloacele sau metodele stabilite de el nu înseamnă al proslăvi într-un mod original, ci ce înseamnă? Să-ți bați joc de Domnul Iisus Hristos, de Dumnezeu. Iar Biblia spune două lucruri foarte clare. Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni. Deci muzica rock care este o muzică a rebeliunii. Iar muzica carismatică, care provine din muzica rock, cu elementele, doar cuvintele creștine, nu poate fi îmbinată. Și rezultând de aici că este o muzică la adresa lui Dumnezeu. Minte, caracter și personalitate. Îmi place un gând foarte mult care spune aici: voi ați făcut legământ să trăiți cum? Prin credință. Nu să fiți conduși de sentimente. Deoarece sentimentele se schimbă în funcție de ce? De circumstanță. E foarte important ca muzica să nu te fure și să te facă sentimentalist. Pentru că auzeam de la început, așa de încet, îți vorbește, așa te duce. Acea muzică senzuală se numește, care o găsim în muzica comercială foarte mult. Pentru că este o muzică care le place la tineri. Este o muzică foarte periculoasă. Dar acum, cum trebuie să fie cântarea? Pentru că cu toții știm că cântarea sau cântecul este un act de închinare la adresa lui Dumnezeu. Oare cum ar trebui să fie muzica noastră? Că acum am venit, bun, asta nu este bună soluție, deci muzica carismatică nu este o soluție. Bun, dar cum trebuie să fie cântarea noastră? Trebuie să fie cumva plictisitoare, fără gust, plină de tristețe pentru a mulțumi lui Dumnezeu? Pit-piric? Așa trebuie să fie un creștin. Nici de cum. Adevăratul creștin în Hristos este cel mai bucuros și cel mai fericit om de pe pământ. Minte, caracter și personalitate. Deci atunci când ești în Hristos, ce ești? Cel mai fericit și cel mai bucuros. Pentru că tu l-ai pe Hristos în inimă. Romani, apostolul transmite un mesaj frumos în 5:3. Nici măcar necazul nu ne poate îmbri bucuria copiilor lui Dumnezeu. Ba mai mult, spune el, ne bucurăm chiar și în necazurile noastre. Pentru că viața nu este numai un cântec și nu este numai major. Mai este și minor, pentru că așa este viața, intervin și aceste lucruri. Sigur că muzica este o binecuvântare când o folosești cum trebuie. Dar dacă este folosită într-un mod greșit, constituie ce? Un blestem teribil. Și vreau să te gândești că cântecul în familie, cântecele cele gingașe și curate, așa cum poți tu cânta, simplu, întotdeauna aceste cântece au fost pe placul lui Dumnezeu. Pentru că aceste cântece ne aduc speranță și bucurie. Chiar dacă nu o faci într-un mod foarte profesionist, chiar dacă mai greșești, Dumnezeu îți iubește intenția și se bucură că îi aduci laudă. Pentru că Domnul Iisus Hristos m-a iubit și te iubește și pe tine, eu vreau să aleg să-i plac lui Dumnezeu. Și acest proces în care eu voi alege muzica, mă voi ruga lui Dumnezeu și prin Duhul Sfânt să mă călăuzească, să înțeleg că această muzică care nu este pe placul lui, o pot învinge.
Aceasta înseamnă să-ți educi gustul. Gustul se educă. Muzica tot la fel. Dacă o vei face, atunci muzica inimii tale va armoniza cu muzica pe care o asculți și va armoniza cu muzica care există în curțile cerești. Și în curând, Domnul Iisus Hristos te va invita să cânți cu El. Sunt convins că Domnul Iisus Hristos revine curând, iar acest lucru nu face decât să mă bucure. Și îți doresc și îmi doresc și ție și mie să cântăm muzica cerească în viețile noastre. Dumnezeu să te binecuvânteze în alegerea și mă bucur foarte mult că am putut să-ți transmit acest mesaj, iar acest mesaj să ne schimbe viețile la toți. La încheiere voi face o rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim pentru dragostea ta, îți mulțumim că ne iubești, îți mulțumim pentru că ai murit pe crucea de la Golgota. Te rugăm, Doamne, și în aceste momente să ne ajuți ca să ne schimbăm gusturile muzicii, să cântăm o muzică simplă, muzică care este cântată și în curțile cerești. Te rugăm să ne ierți pentru că am mai ascultat și alte genuri de muzici care nu sunt în concordanță cu cuvântul tău. Ajută-ne să te iubim pe tine, să înțelegem valoarea exprimată prin muzică, să înțelegem că tu ne transmiți un mesaj, să înțelegem că muzica este ca și o rugăciune și tu nu dorești să amestecăm profanul cu cel sfânt. Îți mulțumim în numele lui Iisus Hristos. Amin. Pe curând!